ape sunt o alegere perfectă pentru cei dornici de adrenalină. Unul dintre ele ar fi skatingul, un sport care presupune și surfing, însă și parașutism. Senzațiile dar fiind garantate. Noi vă spunem cine face skating în Moldova și de cât curaj veți avea nevoie ca să plutiți și să zburați în același timp. Alexandru Potfigurnei muncește într-o agenție de publicitate, însă după ce își încheie obligațiile la birou, prinde vântul, în adevăratul sens al cuvântului. Face kiting, un sport extrem mai rar întâlnit în Moldova. Я могу назвать себя первым молдаванином, который начал кататься в Молдавии с кайтом. Когда я делаю сравнение между что мне делать, загорать или покататься, то я беру кайт и выхожу на воду. Practică acest sport de 9 ani, perioadă în care a investit bani, dar și sentimente în ceea ce îl face cu adevărat fericit. După ce a făcut parașutism și windsurfing, ne-a destăinuit că doar kitingul i-a adus libertatea pe care atât de mult o căuta. Мне очень нравится этот вид спорта тем, что получаешь необъяснимое чувство свободы. Когда скользишь по воде и знаешь, что у тебя все получается, это непередаваемое чувство. Кроме того, это очень компактно. Acest kite cântărește 4 kg, însă poate ridica în aer o persoană de până la 90 de kg. De câțiva ani are și discipoli, pe care îi instruiește cu mare drag. Natalia este mama doi copii, însă de 10 ani visează să facă kiting. Până acum a însușit doar câteva lecții, însă acestea îi vor rămâne în memorie pentru totdeauna. Вышла в этом году в декрет, появилось много свободного времени. И решила все-таки, что нужно мечты свои исполнять. Когда чувствуешь, как тебя ветер подхватывает, это море адреналина, море удовольствия, это ни с чем не сравнимое ощущение. И вообще, когда твои мечты исполняются, это ради этого стоит жить. Pentru sportivi, acest hobby este și o ocazie de a comunica. Indiferent dacă e vară sau iarnă, aceștia își pun echipamentul în mașini și pornesc spre lacuri în căutare de aventuri. Замерзает вода, и мы одеваем лыжи или сноуборд, и тоже используем кайт для катания. Почему нет? Это очень весело и забавно.